Gata, hai. Gata? Da, da. Drept, ușor dreapta. E bine. Puțin stânga. Dreapta. Dreapta mult. Înapoi. Stânga. Dreapta, dreapta, dreapta. E bine așa, stânga un pic. E dâmbul. Dreapta. Mult. Mult. Stânga. Încă stânga. Dreapta. Drept. Stânga. 90 de grade aproximativ așa. Merge așa, dreapta. Poți să accelerezi. Poți să drept. Stânga ușor, ușor stânga. Dai, dai, mai tare. Două stânga? Stânga așa, stânga total acum. Am trecut de primul S. Dreapta. Revină așa, drept. Ușor stânga, ușor. Atât. Drept. Ușor dreapta. Adică nu, drept, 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 drept. Dreapta, mai bine. Ușor stânga. Dăm cu cârligul de pământ acum. Mai Mult stânga? stânga. Și mult dreapta acum. Stânga, stânga. Drept. Dreapta. Maxim? Drept, acum. Așa, e bine. Stânga ușor. Mai. Bun. Drept. Drept, drept. Dai că e unghiul destul de mic la atac, dar e ok. Dreapta, mai mult. Ok, am ocolit. Mult dreapta. Maxim. Da. Urmează două de stânga, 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 stânga. Mult? Mult. Înapoi, înapoi. Drept, drept mașina. Așa? Da, dai. E ok. Ușor de tot dreapta pentru următorul. Nu, e mult. Înapoi stânga. Așa, drept. Stânga ușor. Mai Așa? stânga, stânga. Și urmează dâmburile. Dreapta, adică drept, drept. Acum mai drept. Accelerează. Dreapta, stânga, stânga, stânga. Păi! Stânga, stânga. Stânga? Dă-i înapoi, dă-i înapoi. Dă-i înapoi. Păi, Da. stânga sau dreapta? Te-ai schimbat sexul? Da. Mai dă-i înapoi. Mai? Mai dă-i, da. Mai cu stânga? Cu dreapta înapoi. Cu dreapta? Cu dreapta înapoi, da. Să revenim pe trasou. Așa, stop. Ține dreapta, ține dreapta. Tu Ține dreapta? Stânga acum. Drept. Așa? Dreapta, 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 dreapta. Mult? Așa e bine. Așa? Da. Stânga. Ușor. Atât. Așa? Da, e bine. Mergi. Mergi așa cum e, că e bine. Acum facem ușor stânga și ne încadrăm pe ultimele două. E bine deocamdată. Mai mult stânga, mai mult. Înapoi, înapoi. Așa? Da. Stânga mult. Drept. Dreapta. Mult? Mult. Drept. Dreapta mult. Stop, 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 stop. Păi. Înapoi. Ușor cu stânga. Stop. Ușor dreapta. E bine. Drept. Acum. Ușor dreapta, dreapta, dreapta. Mai? Deocamdată e bine. Mai mult un pic dreapta. Un pic înapoi stânga. Cum înapoi? Nu, înapoi stânga, volanul. Ah. Dreapta, ușor. Stânga ușor. Și s-a terminat, stai așa. Așa, acum gata. Super ok, dar copilotul e mai Copilotul încurcă. a încurcat.